Revenim în partea a doua a emisiunii noastre referitoare la medierea și tot ce implică această procedură, care sunt avantajele pentru soluționarea conflictelor dintre părți. Am încheiat, sau la sfârșitul primei părți, discutam despre diferența dintre un acord și proces verbal. Vreau să fiu cât se poate de clar, adică am deschis această discuție. De ce? Pentru că când participă la o procedură de mediere, sigur se poate ajunge ca părțile să ajungă la o înțelegere. Și înțelegerea dintre părți, adică acea manifestare de voință, acordul, consensul dintre părți, este un acord și rămâne ca atare un acord. Se cheamă acord de mediere. Așa, dar această înțelegere dintre părți, ca să producă efecte juridice și ca să poată produce efecte juridice, trebuie consemnată în scris. Da? Pentru că regulile generale sunt acelea. Ca să probezi o anumită înțelegere, trebuie să ai un înscris. Fără discuție. Și, practic, acest înscris este acel proces verbal de mediere de care... Nu. Deci vă rog să mă urmăriți cu atenție. Vă rog. Deci, în momentul în care începe o mediere, o parte solicită medierea sau ambele părți sau mai multe părți. Dacă o singură parte solicită medierea, eu, cu ghilimele de rigoare, îl citesc, de fapt, îl invit la mediere pe celălalt sau pe ceilalți. Dacă ei acceptă să vină la mediere, se încheie un contract de mediere, fiindcă medierea întotdeauna este plătită în mod egal de toate părțile. Bineînțeles, dacă o parte își exprimă dorința să o plătească numai ea, în mediere totul este posibil. După ce s-a străbătut medierea, o etapă, două etape, cât este nevoie, se ajunge la finalul medierii, care poate fi plăcut, în sensul că medierea a avut succes, părțile s-au înțeles, sau neplăcut, medierea n-a avut succes. În cazul în care medierea a avut succes, ea se încheie printr-un acord. Acest acord poate fi de două feluri, după cum am mai spus, oral sau scris. În cazul în care medierea este recomandată de instanță, deci în cazul în care părțile au o speță în instanță, un dosar în instanță, el trebuie să fie în mod obligatoriu scris. Acesta este acordul de mediere, deci acordul pe care părțile îl doresc, părțile l-au formulat, părțile îl semnează. Eu, ca mediator, la încheierea medierii închei un proces verbal care se încheie indiferent că are sau nu succes medierea. Acest proces verbal pe care îl semnează mediatorul și părțile nu reprezintă decât pe scurt ce s-a întâmplat între părți și mediere, nu ca conflict în sine și rezolvarea lui, ci ca etape parcurse. Au venit, s-au înțeles până aici, în prezent nu s-au înțeles. Scriem, semnăm, trimitem la instanță, domnule, nu s-au înțeles. Au venit, s-au înțeles, semnăm, trimitem la instanță că s-au înțeles și ei, ca părți, merg în instanță cu acordul respectiv. Deci sunt două acte complet separate. Noi, prin lege, nu avem obligația să arhivăm acordurile părților, ba mai mult, avem obligația să nu păstrăm niciun fel de hârtie scrisă din timpul, tocmai în asta constă confidențialitatea. Eu, dacă am o mediere grea, trebuie să-mi fac niște notițe, să spun ce am observat acolo, ce pentru mine, dar la sfârșitul medierii am obligația să le distrug. Deci, după o mediere nu rămâne nimic care ar putea să ducă la a disipa în societate o informație din timpul medierii. Dar ce se întâmplă dacă sunt mai multe runde de negocieri, să zic, mai multe întâlniri? Da. Se consemnează ca un fel de ședință? Nu. Sau... Deci numai la încheierea medierii să face acest proces verbal. Dar părțile nu pot să facă mai multe procese verbale, să zic, intermediare? Pentru Dar că ele legea... nu fac procese verbale. Dar legea nu le interzice, nu interzice acest lucru. Nu, stați puțin să ne înțelegem. Deci,
medierea nu este o instanță. Așa este. În mediere nu există ne-am descurcat un picuț și vedem dacă ne mai descurcăm mai departe. Deci în mediere, sigur că eu pot să ajung la finalitate cu 3 dintre interesele părților, fiindcă în mediere eu nu lucrez cu drepturi, eu lucrez cu interese. Accentul meu în fața părților e să le pun în fața interesului lor real. Adică, domne, interesul tău, ok, nu-ți place că te-a înjurat de mamă, dar tu, de fapt, vrei ca pe scară să nu se mai joace copiii după ora 22. Te-a înjurat, ok, nu puteai să îl dai în judecată că se joacă copiii lui după ora 22. Dar, de fapt, interesul tău e să nu se mai joace după ora 22. A trecut, s-a spălat, cum să spun, înjurătura. Da. Hai să vedem care e interesul nostru, unde vrem să finalizăm negocierea. Când un interes este rezolvat și un altul nu, și după 2-3 sesiuni de negocieri nu ajungem să rezolvăm și pe al doilea, putem închide negocierea doar pe unul din interese. De fapt, practic se ajunge la, sau mai bine zis, această procedură produce anumite efecte obligatorii pentru părți numai în momentul în care se încheie acest proces verbal numai în momentul în care se încheie acordul. Numai în momentul în care se încheie acordul. Procesul verbal e chiar cum îi spune numele, proces verbal. Adică Gheorghe și Marin au venit pe 22. Au fost de acord să se medieze. Suntem în data de 28, părțile au ajuns la un acord, motiv pentru care medierea s-a închis. Ăsta e tot procesul verbal. Deci nu este o descriere a medierii sau rezultatul medierii. Rezultatul medierii este acordul, unde ele, părțile, spun: eu, Gheorghe, și eu, Marin, am venit în fața mediatorului Zbora Ciurel pentru a ne rezolva problema X. În urma medierii am hotărât eu să-i dau calul, el să-mi care fânul. În cazul în care nu îmi cară fânul, îi iau calul înapoi. Punct. Gheorghe și Marin. Ăsta e acordul lor. Eu nu mă bag deloc în el. Da, dar acest acord capătă, practic, produce efecte obligatorii între părți. Absolut. Ca un veritabil contract. Absolut. Este un contract, sigur că da. Sigur că o să mă întrebați, și m-au întrebat unii clienți: dom'le, dar dacă unul se răzgândește și rupe contractul? În cazul ăsta, acel acord poate fi folosit de celălalt în instanță. Are efecte ca un veritabil conflict, produce efecte juridice, produce efecte obligatorii. Absolut. Și sigur că nu mai este considerată o desconspirare, fiindcă tu nu te folosești de ce s-a întâmplat în timpul medierii, ci numai de rezultatul ei. Dom'le, ai fost de acord să-mi cari fânul? Da. Nu mi l-ai cărat? Da. Dă-mi calul înapoi. Adică asta voiam să zic, până unde merge distincția asta între sau până când au părțile posibilitatea să știu ce vrei să-mi spui. Da. Deja este discuție tot cu mediatorii care spun că, dom'le, un acord după ce trec 30 de zile să devină definitiv. Adică tot timpul se face confuzia asta între mediator și judecător. El e definitiv la 3 minute după ce s-a semnat. Ca o înțelegere între părți. Sigur că, dar nu mai are niciun termen, nimic, care 30 de zile. Asta este problema. De ce vă zic? Pentru că s-ar putea întâlni în practic situații în care, din câte am văzut eu, legea nu interzice să se încheie mai multe, zic eu, informal, procese verbale intermediare, să zic. Nu există așa Am înțeles. Dar părțile, să zic, că se întâlnesc de mai multe ori. Nu, da? Avem noi norme interne. Normele Breslei noastre, care nu ne permit la o mediere să încheiem 2 procese verbale, fiindcă închiderea de proces verbal înseamnă, de fapt, pentru mine, descărcarea de caz. Eu am un contract, le-am luat oamenilor niște bani. Dacă unul din ei se duce peste 2 ani la Consiliul de Mediere și zice: dom'le, ne-a luat la banii și nu ne-a făcut, dom'le, nimic. Nimic. Eu trebuie să scot în arhivă procesul verbal, zic că ai semnat aici, frate. Uită-te aici, ai semnat? Scrie aici că te-ai rezolvat? Păi ia arată-mă ta acordul, o să zică el, știind că nu l-am.
nu trebuie să-ți arăt acordul, fiindcă acordul merge cu voi. Eu n-am nevoie de acord. Acordul e al vostru, voi părțile luați acordul. Eu sunt, ca să spun așa, ori lanterna în timp de noapte, ori cârja când ți-ai rupt piciorul. Da, frumoasă metaforă. După ce ți-ai scos gipsul, nu mai e nevoie de cârje. Gata, l-ai scos, mergi frumos, alergi. După ce a venit ziua, nu mai e nevoie de lanternă. Deci eu doar te însoțesc, frumos, că mi-aduc aminte că la un moment dat cineva a întrebat, zice, bine, domnule, deci nu ne dai soluții. Tu nu ești judecător, nu ne dai nicio soluție. Nici măcar sfatul n-ai voie să ne dai. Deci nici măcar cât un avocat nu ești. Păi de ce mi iei banii? Și uite, am făcut un dodecalog cu ce face mediatorul. Deci conduce procesul de mediere. El este călăuza în cadrul procesului de mediere. Facilitează între părțile respective o comunicare pozitivă, benefică, directă. Că părțile sunt la te iau de păr, că mă uit la tine, îmi vine să-ți trag un pumn în față. Și el îi aduce la finalul la care vin o să te îmbrățișez. Facilitează înțelegerea corectă. De multe ori oamenii se ceartă fiindcă nu înțeleg ce spune ălălalt. Omul spune, domne, trebuie să o luăm drept și să coborâm, și ălălalt înțelege că o luăm drept, dar ne prăbușim. Dom'le, ne prăbușim. Omul a zis, adică este foarte important ca oamenii între ei să se înțeleagă corect și eu să înțeleg că ei s-au înțeles corect. Deci eu fac acest serviciu. Îi asist pe tot parcursul, adică nu-i las să negocieze cu de la ei putere ca să ridice starea de tensiune din conflict, ci fac tot ce îmi stă în putință ca prin intervențiile mele să sting focul. Îi ajut să descopere în poveștile lor faptele și informațiile cele mai importante, mai relevante pentru interesul respectiv. Adică să discutăm pe criterii obiective, să vedem ce constrângere ai, de ce nu poți să spui un anumit lucru, cum să facem să-l spunem fără să fie jenant pentru tine. Mă ocup ca mediator să-i aduc la masa negocierii, că e posibil la un moment dat unul dintre ei să aibă un balans, să zică, bă, parcă n-aș mai veni, bă, și găsesc motivele necesare din informațiile care le-am aflat să-i spun că e foarte bine să vină. Dar și să vină. Poate un mediator să propună soluții pentru... În niciun caz. Pentru... Nici să sugereze n-are voie. Nu. Deci mediatorul la un moment dat, într-una din fazele medierii, îi pune părțile, îi pune pe cei 2-3 cât sunt acolo, să spună ei cum văd soluția. Dom'le, spuneți-mi 3 soluții pe care le vedeți la acest conflict. Fiecare 3 soluții. După care soluțiile cele 9, 6, 5 câte sunt 2 se situează în ordinea importanței. Tot ei le situează, eu doar îi ajut. După care facem agenda. Și ce agenda e, le discutăm pe astea în ordinea asta. Spune-mi. Zic. Dar dacă mediatorul cunoaște problema de dusă medierii și de ce nu ar fi totuși util să propună el, cu respectarea principiului imparțialității, se propune... Nu are voie. Deci, atenție, mediatorul, în momentul în care descoperă, poate e un mediator foarte deștept, și descoperă că soluția găsită de părți pe care ele au căzut la acord este de 10 ori mai proastă decât soluția pe care o are el în cap, nu are voie să le spună acest lucru. El poate să conducă în așa fel jocul negocierilor ca să-i ducă cât mai aproape de soluția ideală. Dar nici să le sugereze este foarte greu de făcut atunci această distinție, sau până unde poate să meargă rolul acesta al mediatorului de a... Este foarte greu. De a pune capăt... Este foarte greu și din cauza asta se întâmplă și următorul lucru. De multe ori părțile se simt suspendate. Ele cred că au venit la mediere să li se dea o soluție. Ele cred că e ca la tribunal. Dom'le, noi îți spunem tot ce știm și mata zici cum trebuie să facem.
Și nu e așa. Și acolo are un moment de suspans, un moment în care părțile zic, domne, stai nițel că nu mai înțelegem nimic, păi noi nu mai avem ce să-ți spunem. Asta e tot ce știm, mai mult nu putem. Și atunci iară intervine acest lucru de a-i așeza omului oglinda realității în față, al obliga să-și caute în străfundurile lui niște motive abscunse, niște motivații, niște constrângeri pe care nu-și permite să le aducă la masa negocierii, fiindcă fiecare avem omulețul negru care ne bântuie. Mediatorul face multe într-un timp scurt, mult mai multe decât face judecătorul. Cel puțin în sistemul nostru judiciar. Fiindcă la anglosaxon face și judecătorul, îi mai cheamă în camera de consiliu, mai discută cu ei, mai cheamă pe avocați la ordine și le zice, vedeți că... Este mai apropiat acolo de părți decât la noi. Sigur. Plus că sistemul în sine, modul de a decurge procesul în 3, 4, 5 zile, una după alta, ce să facă judecătorul la noi, săracul, dacă el vede părțile o dată la 6 luni sau la 3 luni, nici le mai ține minte. Nici le mai știe. Ești o foaie de hârtie în fața lui. Sigur că sunt dosare de-astea celebre, ca să le zicem așa, unde ții minte cu tare care a excrocat 100.000 de oameni cu nu știu cât, pe ăla ții minte că e cu tăriță. Dar oamenii ăștia de rând care, în general, chiar ar fi cazul să nu se ducă la judecător, îi uită și e normal să-i uite. Îi mai cunoaște pe avocați care vin. E adevărat, dar hai să fim sinceri, câți avocați sunt în barou în București? Nu știu, 7.000, 8.000. În București. București. Bun. Nu toți merg în instanță. Bun. În instanță merg jumate, 3.500. În afară, sigur că sunt figuri memorabile. Sigur că sunt unii care n-ai cum să-i uiți în propria lor prezență. Adică sunt unii care se cheamă Stoica și pe ăla n-ai cum să-l uiți. Adică sigur că vor fi 300 de avocați când intră în instanță, ori zâmbește, ori se încruntă, ori strânge din dinți judecătorul. În ce condiții poate să se închidă o procedură de mediere? Doamne, deci aș fi preferat să mă întrebi cum începe o procedură de mediere. În sensul cum îți faci rost de clienți. Fiindcă, dom'le, trebuie recunoscut că părțile pentru noi sunt, în primul rând, clienți de servicii. Noi oferim un serviciu și ei vin și îl cumpără. Ca să-l cumpere, normal ar fi să ne facem reclamă. Deocamdată cam ce reclamă ne facem noi este tabelul mediatorilor, care nici nu cred că pot să spun că este perfect. Și să spun de ce nu este perfect, nu e vizibil. Deci nici măcar nu e pe masa judecătorului cum este tabelul cu experți. Ce tabel că e... E o listă. Da, și m-am uitat cu groază de multe ori în instanțe, că biata judecătoare zice, dați-mi un număr, să uită acolo, ce aole, născut în 32, nu, dați-mi alt număr. Și tot așa, chiar am asistat la bufte, am aduc aminte, cu un avocat care tot ieșea pe hol, suna pe numărul și intra. Nu face dosare de-astea. E în concediu, nu mai lucrează. La un moment dat, judecătoarea zice, ia luați lista și când găsiți unul, veniți cu el încoace. Da. Așa se întâmplă în instanță. N-ar trebui să întâmple nici cu experții și nici cu mediatorii. Ăia care sunt în tabel și nu fac, nu răspund, nu vor, sunt în concediu, n-ar mai trebui, ar trebui scoși de acolo. Vrei să muncești sau nu? Dacă nu vrei să muncești, vezi de drum, că mai avem alții de muncă și din cauza ta nu putem să muncim. Tu, ca avocat, ai dus vreodată un client la un mediator? Nu am dus. N-ai dus. Nu am dus. În general, înțeleg că lucrezi comercial, civil. Da. Sunt cele mai ușor de mediat cauze. Fiindcă sunt pe interes. Civilul și comercialul e pe interes clar. Oamenii nu se duc acolo nici că au fost înjurați, nici că au fost bătuți, nici... Nu, se duc ca un interes, o bucată de pământ, o casă, niște bani neîncasați, da, niște... Și ăstea se rezolvă cel mai ușor în mediere. Fiindcă vreau să spun un lucru, degeaba faci un proces
de 2 ani, îl câștigi, urmează să iei de la 2 milioane de lei și el n-are pantalon pe el. Și ai făcut, ai cheltuit bani, te-ai dus, așa măcar îi spui omului de la început, domne, eu vă mediez, dar mata nu-l vezi pe ăsta de-n față? Dar crezi că mai apuci să iei vreodată de la el? Unii debitori sunt solvabili, să știți. Sunt societăți comerciale care sunt solvabile. Deci nu pun aceste cazuri. Sigur că mai mult decât atât, unii debitori sunt bandiți și aparent nu solvabili deloc și sunt săraci lipiți pământului, dar el merge cu iactul. De asta a apărut meseria de detectiv, de asta a apărut fiscul, de asta, adică știu cazurile și nu de astea vorbesc. Deci, eu aș vrea să concluzionăm pe următorul segment de discuție. Noi, mediatorii din România, avem încă probleme pe toate palierele. Avem probleme cu legea care nu este perfectă, nici nu există legi perfecte, dar este foarte perfectibilă. Se mai pot aduce îmbunătățiri. Ca și la voi, avocații, și la noi, cel care este pus să controleze și să asigure un cadru echitabil pentru toate părțile, este și cel care reprezintă părțile. Și barourile și Consiliul de Mediere sunt și controlorul de bilete și șoferul de la autobuz. Și nu e normal așa, ar trebui să fie niște entități, niște autorități care să controleze, care să fie ale statului și plătite de stat, și niște forme de agreere a profesiei, cum sunt barourile la voi și cum ar trebui să fie și la noi, niște asociații sau o asociație sau o confederație de asociații care să ne reprezinte interesele inclusiv în raporturile cu această autoritate. Adică când autoritatea îmi calcă un drept, nu mă duc 4.000 de mediatori să stau cu steagurile în față, ci îmi trimit reprezentantul care de-aia e plătit să negocieze și să ajungă la... Deci sunt multe de făcut și ca legislație și ca sisteme de organizare și mai ales un lucru extrem de important, ca mentalitate socială, ca toți cei implicați în conflicte în România, de la omul care vine cu jalba în proțap până la președintele înalții curți înaltei curți de justiție și casație, să înțeleagă că nu numai faptul că se degrevează instanțele este important, ci mai ales faptul că se imprimă societății un alt model de rezolvare a conflictului. Fără îndoială că importanța medierii sub aspect social nu poate fi pusă la îndoială. Și cred că sunt multe alte aspecte de discutat. Probabil că ne-au scăpat unele, dar nu am avut suficient sau nu am avut prea mult timp la dispoziție. În orice caz, eu vă mulțumesc pentru că ați fost astăzi alături de mine. Și eu vă mulțumesc și sper că în viitoarele întâlniri să avem și mai mult umor. Și mai mult umor și să avem și ceva, eu știu, exemple, ceva cazuri, poate ne ajutați adică și cu... să deconfidențializăm nu se poate. Nu, depersonalizat, adică nu... Sigur că, dar nu este nicio problemă. Vă rog, dacă puteți să aduceți și spețe. Ar fi multe de discutat. Bine, vă mulțumesc și o zi bună în continuare.